Clienți! Clienți! Atenție, clienți! Clienți! Ok, Clienți? gata, toată lumea stați calmi. A trecut mult timp, nu uitați ce am repetat. Aveți grijă să se vadă semnele cu deschis, intrați și știți ce aveți de făcut, da? Să nu intrați în panică, da? Începem! Dragule, eu una nu văd nicio autostradă. Mini, știu exact unde suntem. Da, suntem în plin necunoscut. Dragă, te rog! Bună ziua! Bun venit în Valea Radiatorului din Ținutul Ornament, vestită pentru servicii de calitate și ospitalitate. Vă pot ajuta? Nu ne trebuie nimic, mulțumim frumos. Dragule, întreabă pe unde e autostrada. N-am nevoie să întreb nimic, Mini. Știu exact unde mergem, Maia. El a făcut și când am mers în Shakopee. Știți, eram la festivalul primăverii și tocmai... Bine, bine, serios, totul e în regulă. Ce vă trebuie vouă e să gustați din benzina mea de casă. Nu-mi face bine la rezervor. Noi doar căutam autostrada. Bine că te văd, soldat! Vino la cazarmamentul sergentului să-ți iei surplusurile necesare! Oh, iubitule, surplus! Cum avem destul surplus. Am eu o hartă